Ce mișto e aici la Bubu, în Transilvania, unde cafeaua are alt gust. Cred că ați băut cafea la Ibric, la expresor, la filtru, dar oare ați băut cafea la invertor? Nu cred. De aceea o să vă arăt exact cum se face o cafea la invertor. Dar înainte de a face o cafea la invertor, trebuie să vorbim un pic despre măsurile de siguranță pe care trebuie să le luăm atunci când punem un invertor de mare putere. În primul rând trebuie să ne asigurăm că toate legăturile sunt foarte bine făcute. În acest caz, acest cablu este foarte, foarte slăbit. Îl strângem foarte bine. Ne asigurăm că toate conexiunile sunt făcute și strânse corespunzător. Invertoarele vin cu cabluri care sunt oarecum de test, care se pot folosi doar dacă facem câteva teste. Dar în utilizarea în viața de zi cu zi, atunci când avem putere multă, continuă, trebuie să punem niște cabluri mai groase, să le dimensionăm foarte bine. Și cu cât este mai gros, cu atât este mai bine. De asemenea, ar trebui să punem și un switch care să întrerupă circuitul atunci când nu folosim sau când scoatem bateria, astfel încât să ne asigurăm că nu există curent pe cabluri. Bun, acum că ne-am asigurat că măsurile de siguranță sunt ok, haideți să vedem ce face acest invertor. Acest invertor este un invertor cu priority switch și charger. Ce înseamnă asta? Are aici un display. În acest moment ne arată faptul că se încarcă bateria. De ce? Pentru că avem aici un prelungitor care este conectat la 220 pe care îl putem opri și atunci s-a oprit, nu se mai încarcă bateria, da? Deci noi acum simulăm faptul că în camping s-a oprit curentul. Da, bun. Cum facem asta? Să zicem că noi vrem să ne facem o cafea. Da? Cafeaua o băgăm în expresor. Expresorul funcționează, dar acum este de la 220. Da? Și dăm drumul la cafea. Și începe să macine. Și noi începem și oprim. Pornim, oprim, pornim, oprim, pornim, oprim, pornim, oprim, pornim, fără ca expresorul să simtă faptul că, și acum hai să vedem, că s-a oprit curentul. Astfel încât noi, dacă stăm în camping, s-a oprit curentul sau sunt pene de curent în camping, noi nu simțim absolut deloc trecerea de la 220 la baterie. Acum începe să curgă cafeaua și ne-am oprit curentul. Iar l-am pornit, iar l-am oprit. Asta este priority switch la inverter. Da? Ca să fie și mai... L-am scos din priză. L-am băgat în priză. În momentul ăsta am făcut cafea la invertor. Să continuăm demonstrația noastră despre aceste echipamente extraordinare cu o unaltă care cu siguranță se regăsește în dotarea fiecărui rulotist, o bormașină care, normal, dacă nu este alimentată, nu funcționează. Scoatem expresorul care a fost legat în invertor și punem această bormașină. Pentru că, nu e așa, o gaură trebuie dată întotdeauna la... În momentul ăsta, dacă vedeți, 220 nu este funcțional, îi dăm drumul, îl oprim. Cred că v-a deranjat un pic scomotul ăsta, dar cam asta a fost prezentarea cu bormașina. Deci ce știe să facă, să recapitulăm, ce știe să facă acest invertor? Știe să facă așa, să încarce bateria litiu atât timp cât avem 220, să asigure curent la consumatori din 220 de la camping sau de acasă, dar atunci când nu avem curent de la AC, de la priză, să funcționeze toate echipamentele care au fost în priză fără să simtă nimeni nimic. Și dacă vreți, vom mai fac o demonstrație cu un ventilator, deși probabil proba bormașinii a fost mai mult decât elocventă.
I-am dat drumul. Haideți să vedem. El a început să meargă acum, dar vedeți, nu avem 220. Prelungitorul este întrerupt, da? Îi dăm drumul. Oprim. Îi dăm drumul. Oprim. Nici o schimbare. Nu se simte nimic. Așa, nici voi nu veți simți absolut nimic dacă aveți echipamente în funcțiune. Toate aceste produse le găsiți la noi pe site, pe ronicenergy.com. Sunt pe stoc, se pot comanda online, se pot ridica de la depozitul nostru din Ploiești. Ne puteți suna, veți primi toate informațiile necesare pentru a reuși să faceți un sistem pentru voi. Vă spunem ce baterie aveți nevoie, ce invertor aveți nevoie, ce sistem complet vă putem oferi. Este important pentru noi, ca voi, să faceți o alegere bună. Vă așteptăm la următorul film. Cristi de la Ronic. Nu fi trist, fi rulotist!